Hei, salutare lume! Știu că în episodul trecut am zis că fac o tombolă, dar am zis să mai zic încă o dată, pentru că poate nu v-ați înscris și da. Este duminică și știu că este o oră târzie, destul de târzie, dar totuși am zis să-l postez pentru că poate unii vă mai uitați și da, ar trebui să nu mai apară în cadru. Bine? Și de fapt apar mereu în cadru. Da. Yay! Ok, deci da, până acum la celălalt aveam 13 și cineva s-a înscris după și a fost cam prea târziu, păpuși simpatice, dar pentru că te-ai pus prea târziu, te-am pus pe lista numărul 2. Da. Deci această tombolă, deci puteți să vă înscrieți până când? Până când? Da, scuzați-mă, sunt cam amețită. Puteți să vă înscrieți până vineri la ora 4. Până atunci puteți să vă înscrieți, deci cred că aveți o grămadă de timp și m-am gândit să îl postez azi pentru că azi puteți să mai vedeți și puteți să vă participați. Adică am o grămadă de timp, practic. Și da, scrieți-mi în comentarii dacă vreți ca toți cei care ați fost pe lista mea, deci ăștia, care n-ați câștigat, să mai scriu o dată pe lista aia. Și cei care ați câștigat, da, o să... Nu știu dacă o să vă pun, scrieți în comentarii dacă vreți să vă pun sau nu. Da. Deci, păpuși simpatice va veni direct pe această listă. Lista mea nouă de tombolă. Vedeți, deja am o persoană, da? Da. Și de ce apar mereu în cadru? Ok, deci atât a fost anunțul. A fost un pic cam lung, dar mă rog. Ok, bye!